Problema autorității din instituțiile bisericești este legată și de problema autorității în lumea în care trăim. Legătura este destul de subtilă, în sensul că în instituțiile bisericești, modul în care se exercită autoritatea în probleme spirituale este de fapt asemănător cu modul în care se exercită autoritatea în lumea în care trăim. Există mai multe texte care vorbesc despre autoritate în lumea în care trăim, iar unele dintre aceste texte sunt provenite de la Apostolul Pavel sau din epistolele care sunt atribuite acestuia, iar altele sunt provenite din Evanghelii și reflectă învățătura lui Isus despre autoritate. Esența întregii discuții este următoarea: dacă autoritatea stăpânirilor acestei lumi provine de la Dumnezeu, dacă este într-o directă legătură cu Dumnezeu, sau dacă această autoritate a stăpânitorilor acestei lumi este de fapt provenită din sursa negativă a puterii, adică de la diavol. După cum ne informează Apostolul Pavel, autoritatea stăpânirilor celor mai înalte provine de la Dumnezeu, dacă e vorba de stăpânirile care se manifestă pe acest pământ. Însă, Isus a spus altceva, și anume că stăpânitorul lumii acesteia este Satana. Citez: oricine să fie supus stăpânirilor celor mai înalte, căci nu este stăpânire care să nu vină de la Dumnezeu. Și stăpânirile care sunt au fost rânduite de Dumnezeu. De aceea, cine se împotrivește stăpânirii se împotrivește rânduielii puse de Dumnezeu. Și cei ce se împotrivesc își vor lua o sânda. Romani, capitolul 13, versetele 1 și 2. Din păcate, acest text se găsește într-o contradicție flagrantă cu ceea ce a spus Iisus Hristos. Am să citesc câteva texte. Primul text este următorul: acum are loc judecata lumii acesteia. Acum stăpânitorul lumii acesteia va fi aruncat afară. Ioan, capitolul 12, versetul 31. Citez: nu voi mai vorbi mult cu voi, căci vine stăpânitorul lumii acesteia. El n-are nimic în mine. Ioan, capitolul 14, cu versetul 30. Iisus se referea aici, în acest caz, la diavolul, căci diavolul nu avea nimic în el. Citez: în ce privește judecata, fiindcă stăpânitorul lumii acesteia este judecat. Ioan, capitolul 16, versetul 11. Citez din nou: diavolul a suit pe un munte înalt, i-a arătat într-o clipă toate împărățiile pământului și a zis: ție-ți voi da toată stăpânirea și slava acestor împărății, căci mie mi-este dată și o dau oricui voiesc. Dar dacă te vei închina înaintea mea, toată va fi a ta. Luca, capitolul 4, versetele de la 5 la 7. Același lucru pe care l-am afirmat deja în acest studiu asupra autorității se poate exemplifica și prin această contradicție, care nu este una aparentă, ci este una reală. Consider că a venit timpul să ne întoarcem la teologia lui Iisus Hristos, pentru că numai astfel se poate înțelege corect creștinismul. În ceea ce mă privește, toate afirmațiile pe care le avansez în prezenta lucrare sunt verificate atent în raport cu învățăturile lui Hristos și nimic din ceea ce nu se găsește în spiritul acestora nu a fost acceptat, ci a fost respins și criticat. Prin urmare, există o contradicție evidentă în afirmația lui Iisus că stăpânitorul lumii acesteia este diavolul și în afirmația apostolului Pavel, care afirmă că stăpânirile cele mai înalte
provin de la Dumnezeu. Dacă stăpânitorul este diavolul, cum pot fi stăpânirile de la Dumnezeu? Stăpânitorii sunt reprezentanții acestui stăpânitor care este diavolul. Stăpânitorii lumii acesteia, deci, nu provin de la Dumnezeu, după spusele lui Isus, dar provin după spusele lui Pavel. Suntem în mijlocul unei contradicții clare, evidente. Isus ne spune că stăpânirile care sunt în această lume nu au autoritatea și legitimitatea lui Dumnezeu, întrucât ele sunt inspirate de stăpânitorul lumii acestea. Și stăpânitorul lumii acesteia nu ar putea să stăpânească decât prin intermediul reprezentanților săi, care sunt stăpânitori. Nu e vorba atât de indivizi umani, cât e vorba de sisteme. Discutăm despre un sistem. Despre un sistem care este autoritatea umană exercitată asupra indivizilor în problemele lor de conștiință. Dumnezeu nu s-a folosit de Nero, de Diocletian sau de alți împărați romani ca să îi persecute pe creștini. Și de asemenea nu s-a folosit de Hitler sau Stalin, pe care i-ar fi ajutat să ajungă la putere ca să îi pedepsească pe evrei. Astfel de susțineri le consider că nu sunt în acord cu Biblia, care ne spune prin gura lui Iisus Hristos că autoritatea în lumea aceasta este bazată pe principii care reflectă mai degrabă forțele negative. Iisus ne-a informat că stăpânitorul lumii acesteia nu este Dumnezeu, căci dacă ar fi, nu ar exista atâta suferință pe pământ. Dacă Satana este stăpânitorul lumii acesteia, înseamnă că nu este probabil ca toți conducătorii societăților în care trăim să fie oameni conduși de Dumnezeu. Poate că o parte sunt, dar nu toți. După părerea mea, Apostolul Pavel a intenționat să spună că ordinea socială, în general, este de la Dumnezeu, în sensul că ordinea este un atribut al său, dar nu orice tip de ordine socială, în mod particular, este licențiată de el. De exemplu, fascismul și comunismul nu sunt tipuri de ordine politico-socială agreate de Dumnezeu. Câteodată ordinea socială este întreruptă de momente de dezordine socială, cum a fost, de exemplu, Revoluția din România din anul 1989, care a realizat o mai mare deschidere către spiritualitatea poporului român. Acest tip de dezordine a fost binevenit din punct de vedere al raportării la Dumnezeu. Deci, cei care s-au împotrivit stăpânirii comuniste nu s-au împotrivit rânduielii pusă de Dumnezeu. Cu toate acestea, dacă ar fi să acceptăm teza susținută în epistolele apostolului Pavel, ar fi însemnat că opoziția față de sistemul comunist înseamnă de fapt opoziția față de niște rânduieli puse de Dumnezeu. Ceea ce mi se pare aberant, întrucât aceste rânduieli, în cazul nostru, sau în cazul despre care vorbim, comuniste, erau de fapt îndreptate și împotriva creștinismului. Prin urmare, în ceea ce privește epistolele apostolului Pavel despre autoritate în general, atât autoritatea în societate, cât și autoritatea în biserică, trebuie să fim foarte prudenți și atenți în a înțelege sensul acestora, întrucât ele duc și au condus de-a lungul istoriei creștinismului la o denaturare în ceea ce privește imaginea lui Dumnezeu. În cazul autorității, Pavel nu a reușit să-și fructifice bunele intenții, la fel cum nu a reușit nici în ceea ce privește statutul femeii în cadrul creștinismului. În multe alte cazuri a avut perfectă dreptate, și anume acolo unde a clădit pe temelia pusă de Isus și a dat expresie principiului fondator al creștinismului, și anume dragostea spirituală. Știm cu toții că în lumea noastră se produc multe anomalii, dar și din cauza modului imprecis în care apostolul Pavel a expus problema autorității. Prin urmare, datorită acestei
modalități greșite de a vedea implicarea pe care Dumnezeu o are în lumea noastră, multă lume îl consideră responsabil pe el, adică pe Dumnezeu, pentru nenumăratele suferințe cu care se confruntă omenirea. Problema suferinței rămâne întru totul nerezolvată dacă am considerat că Dumnezeu conduce lumea noastră direct, prin autoritățile sale politice, așa cum dorește El, și că El este acela care este de acord cu toate cataclismele sociale și naturale. Singura colectivitate umană pe care o conduce Dumnezeu direct pe acest pământ este adevărata Biserica lui Dumnezeu. Și acest lucru se întâmplă pentru că El dirigează pe fiecare membru al ei în parte. Apostolul Pavel a avut dreptate când a spus că mulți interpretează scrierile lui Pavel spre pieirea lor. Desigur, este vorba de apostolul Petru. Apostolul Petru a atenționat pe cei credincioși că există tendința aceasta de interpretare greșită a scrierilor apostolului Pavel. Și această interpretare, aș adăuga eu, apare mai ales în problema autorității. În problema autorității în general, în problema autorității în societate, în problema autorității în familie și, bineînțeles, în problema autorității în instituțiile bisericești. Mulți greșesc în legătură cu autoritatea lui Dumnezeu și imaginea despre El în relație cu această autoritate. Greșesc de asemenea în legătură cu autoritatea bisericilor instituționale și cu autoritatea bărbaților asupra femeilor. În modul acesta, introducând sistemul acesta uman, omenesc, în interiorul fenomenului spiritual al creștinismului, se denaturează cu totul învățătura lui Isus, care este o învățătură în care autoritatea este exact opusul a ceea ce înseamnă autoritate umană. Cu alte cuvinte, autoritatea creștină presupune sacrificiu de sine. Din motive pur academice, mă văd obligat să fac o precizare importantă, chiar dacă cititorului neavizat din România îi se va părea șocantă. Cercetătorii mai vechi sau mai noi, care au studiat epistolele apostolului Pavel, au constatat că există posibilitatea ca nu toate epistolele semnate cu numele lui Pavel să-l aibă pe acesta ca autor. Această posibilitate mi se pare plauzibilă și ar explica foarte bine neconcordanțele din viziunea prezentată de Pavel asupra Bisericii lui Dumnezeu. De fapt, după părerea mea, aceasta ar fi una din explicațiile viabile a unor contradicții evidente în ceea ce privește teologia apostolului Pavel, care reiese din atribuirea unor epistole ca aparținând lui Pavel. Cei mai mulți cercetători ai Bibliei consideră că Pavel a dictat epistolele sale unui secretar. De exemplu, în Romani 16:22 se citează un scrib numit Tertius. Epistolele lui Pavel sunt cele 14 cărți în Noul Testament care, în mod tradițional, sunt atribuite apostolului, cu toate că mulți dispută epistola anonimă către evrei și nu o consideră ca fiind provenită de la el. 7 epistole sunt în general clasificate ca aparținând în mod indiscutabil lui Pavel și acestea reunesc aproape consensul că ele sunt opera personală a apostolului. Acestea sunt Romani, 1 și 2 Corinteni, Galateni, Filipeni, 1 Tesaloniceni și Filemon. Alte 6 epistole care poartă numele lui Pavel nu se bucură de același consens academic și anume Efeseni, Coloseni, 2 Tesaloniceni, 1 și 2 Timotei și Titus. Primele 3 dintre acestea, 6 din urmă, care mai sunt numite și epistole deutero-pauline, nu dețin consensul dacă ele sunt sau nu epistole autentice aparținând lui Pavel.
Ultimele trei, așa numitele epistole pastorale, sunt în general privite ca fiind lucrări care poartă în mod fictiv semnătura lui Pavel și nu îl au pe el ca și autor. Există două exemple clare de lucrări pseudonime atribuite lui Pavel în mod fictiv, adică folosindu-se doar de pseudonimul Pavel, și anume epistola către Laodiceeni și 3 Corinteni. Acestea nu au fost introduse în canonul biblic. Deci, în mod evident, a existat tendința aceasta de a atribui apostolului Pavel scrieri pe care nu le-a dictat el și nu le-a scris el. Și un exemplu pentru aceasta este, de exemplu, epistola către Laodiceeni și epistola 3 Corinteni, care au reprezentat o tendință de a se atribui apostolului Pavel scrieri pe care nu le-a scris el și la care el nu este autor. Încă din primele secole ale bisericii au existat dezbateri cu privire la adevăratul autor al epistolei anonime către evrei și cercetătorii moderni ai Bibliei resping ideea că aceasta l-ar avea ca autor pe Pavel. Cercetătorii moderni folosesc un număr de metode de istoriografie și criticism literar pentru a stabili dacă un text este atribuit în mod corect autorului. Metodele folosite pentru epistolele lui Pavel sunt dovada internă. Aceasta constă în ceea ce autorul ne spune despre el însuși în epistolă, fie în mod explicit, în sensul că acesta se identifică în mod clar pe sine, fie implicit prin aceea că furnizează detalii biografice. Cu toate că sunt și probleme, această probă este importantă. Spre exemplu, din cauza faptului că autorul epistolei către evrei niciodată nu se identifică pe sine, cercetătorii începând cu Origene din Alexandria în secolul al III-lea au suspectat că nu Pavel era autorul. 2. Dovada externă. Acest tip de dovadă constă în referințe explicite sau implicite, făcute de aceia care au avut acces în trecut, în timpurile de început ale creștinismului, la anumite texte și aceste texte de încredere s-au pierdut. Referințele explicite sunt acelea care menționează textele sau epistolele pe nume. Exemple ar fi fragmentele muratoriane sau conținutul unui manuscris timpuriu, cum ar fi papirusul 46. Referințele implicite sunt formate din cotații existente în epistolele apostolului Pavel. Acest tip de cercetare presupune a se stabili că textele respective existau cu certitudine în momentul în care s-a făcut referire la ele și nu sunt deci un produs ulterior vieții pământești a lui Pavel. De exemplu, 2 Tesaloniceni este numită de Ireneus la mijlocul secolului al II-lea era noastră și de asemenea de Justin Martirul și Ignațiu din Antioh. Din acest considerent, se poate spune cu siguranță că epistola respectivă nu este un produs mai târziu. Prin urmare, lipsa de referințe sugerează faptul că unele epistole au fost scrise mai târziu și nu de către Pavel. În orice caz, acesta poate fi doar un argument complementar datorită faptului că evidența istorică este incompletă. Multe texte vechi sunt pierdute, afectate de timp sau au fost revăzute. O dovadă importantă este cea istorică, o descriere independentă a vieții și misiunii apostolului Pavel, care se găsește în Faptele Apostolilor, este folosită pentru a determina data și chiar paternitatea epistolei atribuite lui Pavel, prin plasarea originilor în contextul vieții apostolului. O altă dovadă este aceea care are la bază limbajul și stilul, vocabularul, structura frazelor, folosirea idiomilor, a anumitor expresii tipice, etc. Toate acestea sunt analizate din punctul de vedere al corespondenței lor cu alte scrieri cunoscute ale autorului. Un stil asemănător presupune o paternitate comună, în timp ce un vocabular cu totul diferit implică autori diferiți. De exemplu, cercetătorul E.J. Goodspeed susține că vocabularul folosit în epistola către Efeseni arată o relație literală cu epistola 1 Clement, scrisă către sfârșitul primului secol. Cu toate acestea, stilul poate într-o anumită măsură să fie diferit, chiar la același autor, în funcție de subiectul epistolei, cei care urmează să o primească, circumstanțele în care a fost scrisă, maturizarea concepției autorului sau stilul celui care a scris efectiv epistola la dictarea lui Pavel. De asemenea, ca o dovadă suplimentară, consecvența și dezvoltarea doctrinală sunt examinate în corelație cu alte lucrări a autorului.
Teme teologice, cum ar fi escatologia sau legea mozaică, pot să apară în lucrări diferite și ne așteptăm să fie prezentate într-o concepție similară dacă ele aparțin aceluiași autor. Învățăturile contradictorii sau fără corespondență între ele presupun multipli autori. De exemplu, în epistola către Roman, Pavel ne spune că neprihănirea se dobândește prin credința din inimă și că prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. Romani 10, cu versetul 10. În 1 Timotei ni se spune că femeia va fi mântuită prin nașterea de fii, dacă stăruiesc cu smerenie în credință, în dragoste și în sfințenie. 1 Timotei 2 cu 15. Este vorba de două teologii cu totul diferite și care se contrazic una pe cealaltă. Tot în Roman, Pavel ne spune despre Avram, citez, de aceea credința aceasta i-a fost socotită ca neprihănire. Dar nu numai pentru el este scris că i-a fost socotită ca neprihănire, ci este scris și pentru noi, cărora de asemenea ne va fi socotită. Nouă celor ce credem în Cel ce a înviat din morți pe Iisus Hristos, Domnul nostru, care a fost dat din pricina fără de legilor noastre și a înviat din pricină că am fost socotiți neprihăniți. Roman, capitolul 4, versetele 22 la 25. Dacă noua credința, deci dacă nouă personal, credința ne este socotită ca neprihănire, de ce femeile sunt mântuite prin nașterea de fii, adică prin fapte și nu doar prin credință? Este vorba categoric despre două teologii diferite și despre doi autori diferiți. Cine dintre cei doi autori are dreptate și, în consecință, cine dintre ei greșește? Fără îndoială că teologia lui Pavel, în acest caz, care a fost exprimată într-o epistolă care este socotită ca aparținând fără îndoială lui, adică epistola către Romani, este definitorie și poate fi respinsă categoric teologia cuprinsă în epistola 1 Timotei, care poate fi caracterizată că este contrară spiritului creștinismului. Care sunt epistole care se consideră care aparținând fără îndoială lui Pavel? Caracteristica fără îndoială reprezintă consensul experților că apostolul Pavel este autorul acelei epistole. În 1840, cercetătorul german Ferdinand Christian Bauer a acceptat numai 4 din epistole și anume Romani, 1 și 2 Corinteni și Galateni. Hilgenfeld în 1875 și H.G. Holtzman în 1885 au acceptat 7 epistole ca aparținând lui Pavel și anume prin adăugarea la cele 4 acceptate mai înainte a încă 3 epistole, Filimon, 1 Tesaloniceni și Filipeni. Toate aceste epistole împărtășesc teme comune, același vocabular și stil literar. În ele se vede o consecvență a doctrinelor care privesc legea mozaică, pe Iisus, credința, etc. De asemenea, toate aceste epistole se potrivesc cu cronologia călătorilor lui Pavel descrise în Faptele Apostolilor. De remarcat este faptul că unele din probleme constatate de mine pe parcursul acestui studiu, dar nu toate, se găsesc în acele epistole a căror proveniență este disputată, adică în epistola către Efeseni, dar mai ales în prima epistolă către Timotei. Pe de altă parte, eu am folosit epistole respective și pentru a extrage argumente care să susțină afirmațiile din această lucrare. În ceea ce privește epistola către Efeseni, eu sunt de părerea acelora care consideră că epistola către Efeseni aparține totuși apostolului Pavel. În ceea ce privește epistola către Efeseni, părerile sunt împărțite și părerea mea este că datorită teologiei pe care o conține, epistola către Efeseni aparține apostolului Pavel. Constatarea că nu ar aparține lui Pavel ar explica discordanța între afirmația lui Pavel că în Hristos nu mai este deosebire între femei și bărbați și aceea că femeile trebuie să fie subordonate bărbaților. Dar această teologie este în primul rând dezvoltată de epistola către Timotei, 1 Timotei.